număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu sărbătoarea Ziua Îndrăgostiților. 1, 2, 3. Ce este această sărbătoare? Ce vezi în planul energetic legat de această sărbătoare? Imaginea care mi-a venit era ceva de genul un Moș Crăciun, dar nu pentru copii mici, știi? Ci pentru oameni mai mari. Ceva de genul acesta. Mhm. O energie artificială creată cu un scop foarte bine definit, aceea de a consuma resurse, resurse materiale, resurse emoționale, resurse fizice. Deci îmi vine cuvântul un fel de descreierare, adică este ca și cum partea fizică, mentală și emoțională s-ar conecta cu totul la această energie și ca și cum ar deveni un fel de hipnoză în masă. Adică cei care se conectează la energia acestei zile devin într-un fel hipnotizați de ceea ce trebuie să facă, să simtă, să execute. Deci parcă ar deveni efectiv roboți. E ca un fel de isterie în masă această zi. Cătălina, unde este logica că trebuie să fie doar o singură zi în an, când trebuie să îți exprimi emoțiile de dragoste față de cel pe care îl iubești? În logica nu prea este. E o sărbătoare artificială care îți dă ocazia să exprimi într-un mod de cele mai multe ori fals a ceea ce simți sau nu simți. Pentru că în această energie văd foarte multă falsitate. Falsitate forțată de cerințele acestei zile. Este ca și cum dacă tu consideri că ai anumite sentimente față de o anumită persoană și nu ți le arăți în acea zi în forma consacrată acestei zile, este ca și cum n-ai avea acele sentimente. De-aia văd foarte multă falsitate și teatru. Cătălina, din ce cauză se provoacă exprimarea sau aducerea sentimentului foarte înalt de dragoste din spațiile foarte înalte în lumea fizică, adică să fie expusă material, adică să fie exprimată cu un
cu o metodă foarte materială. Pentru că este o formă de cedare de energie și în special de energie sexuală. Este ca și cum ar acest sentiment de dragoste, de iubire, este asociat în această zi cu actul sexual. Iar aici mi-apare foarte interesant asocierea cu pornografia. Pentru că este de căzut trăirea emoțională la nivelul de act fizic, într-un fel impus de standardul acestei zile. Este o transformare foarte bine ascunsă de la energii foarte înalte la energii foarte materiale, foarte chiar și josnice. Da, sunt în niște energii de vibrație foarte joasă. Probabil ar fi locul unei sărbători care să poată transforma invers energiile materiale în energii spirituale. Vine să zic că nu o să fim noi părtași la așa ceva prea curând. Cel puțin nu la nivel de omenire, de întreagă, ca sărbătoare la nivel de mapamond. Bine, Cătălina, care este aportul sau care este rolul acestui Sfânt Valentin în această sărbătoare sau legat de această sărbătoare? Este un personaj bine determinat sau este un personaj mai mult imaginat? Este cumva și. Adică era ceea ce văd eu era un personaj foarte binevoitor, uh, plin de bucuria de a oferi iubirea. Deci așa îl văd, ca pe un personaj care își oferea iubirea tuturor celor cu care se întâlnea. Era un slujitor de cult? Un slujitor de care? De cult? Relativ. Mhm. Deci Cred. văd Mhm. văd o energie foarte jucăușă și foarte uh, foarte binevoitoare, îmi vine să zic. Deci tot îmi vine cuvântul ăsta, binevoitor. Mhm. Mhm. Și simt că el nu aștepta nimic în schimbul la ceea ce dăruia. Deci el dăruia efectiv bucuria lui de a trăi, Mhm. fără a aștepta nimic în schimb. Căldura și dragostea fără necondiționată, da? Da. Primește el în așa zile
o parte din energia pe care o degajă cei ce iubesc. Bine să zic că cei care iubesc cu adevărat nu trimit nimic în ziua asta, adică nu participă efectiv la energia acestei zile. Cei care se conectează la energia zilei astea așa cum este impusă, cu inimioare, flori, șampanie și mai știu eu ce, da, ei cedează din energia lor. Ei se învață a iubi, probabil. Nu iubesc și se învață a iubi prin asta, da? N-aș putea să zic că învață a iubi. Bine. Învață a se minți. Bine. Cătălina, socot că am primit răspuns și la această întrebare. Cred că o să fie interesantă. Cum a fost cercetată această întrebare? Bine. Te deconectezi de la ziua dragostei sau îndrăgostiților, nu a dragostei, îmi cer scuză. La 3, 1, 2, 3.